Draga mea și dragul meu, în această frumoasă zi de sărbătoare a nașterii Maicii Domnului, am o mare rugăminte la tine. Și anume, te rog să spunem împreună o rugăciune. Nu durează mult, îți promit. Dacă încă nu ai plecat și ești aici, îți mulțumesc. Ușa milostivirii deschide o nouă, binecuvântată, născătoare de Dumnezeu Fecioară, ca să nu pierim cei ce ne îndrăjim într tine, ci să ne mântuim prin tine de nevoie, că tu ești mântuirea neamului creștinesc. De aceea și noi, după Dumnezeu, la tine alergăm și către tine strigăm, iarăși și iarăși, Prea Sfântă Născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi și pe toți cei care în acest moment se roagă împreună cu mine. Draga mea Maria, Măriuța, Măriuca, Maricica, Marina, dragul meu Marin, Marian, Marinel și toți ceilalți care purtați cu vrednicie numele Sfânt al Maicii Domnului și alte derivate ale acestuia. Fie ca Duhul acestei frumoase sărbători să se sălășluiască în sufletele voastre frumoase și răvnitoare de lumină, iar ușa milostivirii să se deschidă tuturor celor care strigă cu smerită nădejde către Dumnezeu. Sfânt, Sfânt, Sfânt ești Dumnezeul nostru. Pentru rugăciunile născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. La mulți ani fericiți și binecuvântați, spre slavă lui Dumnezeu și mântuirea noastră tuturor, totdeauna, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Draga mea și dragul meu, îți mulțumesc dacă ai rămas până acum împreună cu mine și îți doresc să ai o zi fericită, liniștită, împlinită, frumoasă și tu la fel. Să fii înconjurat sau înconjurată de toată dragostea, iubirea și binecuvântarea atât a lui Dumnezeu, cât și a celor dragi ai tăi.